ACS Poli Timișoara a obținut victoria cu 2-1 în deplasare în fața unei echipe care speră la revenirea în prima ligă, FCM Târgu Mureș. Sfârlea a deschis scorul, iar vârful Secheli aduce rezultatul la egalitate de 1-1. Oarecum periculos, putea să fie 1-1 la poarta cealaltă, l-am văzut pe Huiban centrându-i excelent. Faza aici de 1-1 și este gol înscris de același număr 14, Zabolș Secheli. Iată că vine golul al doilea și avem în mai puțin de 12-13 minute două goluri la acest meci și derby, am putea spune, din seria a doua. A fost o centrare. Superfotbalistul Cristian Boldea înscrie din nou pentru Poli golul victoriei de 2-1, o execuție care aduce 3 puncte pentru bănățeni. Combină acum cu Nicu Boldea, iată-l pe Boldea, să vedem, poate senzațional această trecere, șut și gol! Gol, iată-l pe Cristi Boldea, Nicu Cristian Boldea, jucător care a dormitat tot meciul, reușește cu 20 de secunde înainte de terminarea partidei să marcheze pentru Timișoara. 2-1 Timișoara la Târgu Mureș. Neașteptată apariția lui Boldea, așa cum spuneai, letargic în cea mai mare parte a meciului, reușește cel de-al 7-lea gol din campionat și iată că aduce probabil 3 puncte foarte importante echipei ACS Poli Timișoara, care va rămâne pe poziția a doua, însă strânge foarte mult la vârful clasamentului. Cu această victorie extraordinară în deplasare, Poli se menține astfel pe locul 2 în clasamentul Ligii a doua, loc promovabil care îi poate trimite în prima ligă pe bănățeni.